Salutare și bine v-am regăsit și noi la un episod aici de Roblox. O să ne jucăm Piggy și astăzi o să o copiem pe Gina, să nu-i spuneți, ok? Bă, ce s-a întâmplat? Da, normal. Bă! Piggy și căutăm porcul. Bă. Ia veniți, ia. Doamne, vino Piggy cu a. Doamne, încet. Ia vino Piggy, ia-te pe Piggy. Piggy! Unde mă Piggy? Să vedem mă ce dau. Ia, unde e ea? Doamne, mă cățești. What the fuck? Mamă, băi, fugiți! Vine Piggy, vine, o, ce proastă, m-a omorât. Cum m-a omorât așa repede? Trebuia să mă dau. Băi, ești nebună, cap. Și acum ce naibii fac? Piggy! Trebuie de uitul Piggy! Da, mă, asta, mă, ce naibii are, mă? Ia-o! Și acum ce să mă roște? Nu, revin. Am și revenit, băieți, haideți. Băi, o să-mi fie frică de Piggy, haideți. Bă, deci, am crezut că sunt fată. Hai, mă, hai vină cu porcule, ia, unde ești? Hai să dăm parte. Hai, ia vină, ia. Porcule, ia vină cu aici, mă, ia, unde ești? Mi-e frică. Porcule, ia să dăm, băi, ia vină mă cu ia. Băi, hai să dăm parte în parte, mă, ia vină mă cu aici. Bă, n-auzi? Bă. Mi-e frică. Mă. Pă, du-te, mă, n-are cum. Acum a luat așa repede. De ce m-a luat așa repede? Bă, ce s-a întâmplat? Hai că revin. Am și revenit, bă. Hai să vedem. Ia nu mă pii, ia o copiem iar pe Gina, motorina. De să mai vorbim despre asta. Ia Gina. Doamne, Gina, pe asta, cum o cheamă, mă? Piggy. Ia vină Piggy încoace. Piggy. Unde mă Piggy asta? Să mor de nu... Bă, m-a făcut Piggy, ești prost acur? Ia, veniți mă încoace. Ia. Să din parte în parte. Vină că, uite pe ăsta. Dă-i. Nu merge, da. Ia veni. Bă, nu e niciunul pe aici? Stai, bă! Ce are, mă? Tu mătii! Asta trebuie să citești la română. Am citit toată vacanța. Hai, mă, ce are? Nu, că... Bă... Nu. Bă! Nu te cred. Sufla, bro. Nu, hai că revenim mai târziu. Pa!